Seria Regăsirea puterii interioare. Loialitatea greșită. Episodul 2. Loialitatea față de trecut. Promisiuni, amintiri și identitatea construită în suferință. Loialitatea față de trecut este poate cea mai periculoasă formă de fidelitate, pentru că nu e față de o persoană, ci față de cine ai fost. Ea trăiește în amintiri care îți par sfinte, promisiuni pe care nu le-ai spus cu voce tare, identități formate în durere, cicatrici pe care le protejezi ca pe un trofeu, frici care îți par parte din ființa ta, povești în care încă trăiești, versiuni ale tale care nu mai există, dar pe care ți-e frică să le lași în urmă. Loialitatea față de trecut începe cu promisiuni nerostite. Unii oameni își leagă viața de am să fiu mereu aici, nu o să te las niciodată, eu țin la noi orice ar fi, nu pot să renunț, nu așa se termină, nu pot pleca după tot ce am trăit. Aceste promisiuni sunt făcute la nivel energetic, nu la nivel rațional. Și tocmai de aceea sunt și cele mai greu de rupt, pentru că sunt legate de inimă, nu de logică. Realitatea față de trecut trăiește în amintirile frumoase care te orbesc în prezent. Oamenii nu rămân pentru durere, rămân pentru momentele frumoase pe care le-au trăit în durere. Loialitatea spune, nu pot renunța la cineva cu care am trăit atâtea. Nimeni nu mă va cunoaște ca el, ea. Nimeni nu va simți ca noi. Ce am avut a fost real, dar realitatea adevărată nu se măsoară în ce a fost, ci în ce este acum. Loialitatea față de trecut te face să te închini unei amintiri, nu unui adevăr. Loialitatea față de trecut înseamnă să te identifici cu versiunea ale tale care nu mai există. Uneori, nu ești loial unei persoane, ci ești loial versiunii tale care a iubit acea persoană. Versiunea naivă, rănită, dependentă, idealistă, speriată, atașată, fără limite. Rămâi acolo pentru că plecarea ar însemna să recunoști că ai evoluat, că ești altcineva, că nu mai ești omul care a făcut acea alegere. Și pentru unii e mai ușor să rămână blocați în trecut decât să accepte transformarea prezentului. Loialitatea față de trecut te leagă de identități construite în suferință. Unii oameni devin loiali propriei lor dureri, pentru că durerea le-a oferit o identitate, un sens, un rol, un motiv să lupte, o poveste despre ei, un tipar familiar. Atunci când suferința devine identitate, vindecarea pare o trădare, dar nu este. Este eliberare. Nu ești obligat să rămâi loial versiunilor tale rănite doar pentru că ai supraviețuit prin ele. Loialitatea greșită față de trecut te ține pe loc mai mult decât orice om. Uneori crezi că stai pentru cineva, dar de fapt stai pentru poveste, ideal, amintire, promisiune, versiunea ta veche, frici neadresate. Nu oamenii te țin blocat, ci loialitatea ta față de trecut. Eliberarea începe când spui nu pot să mai protejez o versiune a mea care nu mai există. Adevărul final, loialitatea față de trecut nu este iubire, nu este respect, nu este maturitate emoțională. Este frica de evoluție. Trecutul nu te pierde dacă îl lași în urmă. Te pierde dacă îl iei cu tine acolo unde nu mai are ce căuta. Loialitatea sănătoasă nu este față de povestea care a fost, ci față de persoana care ești acum. Când îți onorezi prezentul, te liberezi de trecut.